Bună, prieteni! Asta eu sunt Adrian și azi eu ceva am găsit pe YouTube. Am vrut să găsesc ceva strașnic și în YouTube nou am găsit labirint sau ca backrooms. Și când am intrat în harta aia ca nu știu, vă arăt. Așteptați-le că e o reclamă. E că în harta aceasta Cave House și nu înțeleg, eu am găsit ceva. Pe după altceva, am găsit o casă. Dar am găsit altceva și am mai strașnic ca labirint. Și vreau să mă duc acolo încă o dată să controlez, să le omor pe monstru și ăla. Eu îți dau tare să nu cred acela. Stați-le, eu să vă arăt pe YouTube. Haide, let's go. Dar eu m-am speriat. Video este pe YouTube-ul Norda de a spus pe YouTube. Haide. Eu cred că voi să tot ați venit aici și să vă uitați. Dacă am ajuns. Da. Iată, vedeți? Acolo este ceva. Noi azi ne ducem acolo. Cu helicopterul. Aia ca helicopterul ăsta. Dacă unde? Iată. Noi ne ducem acolo. Vă să vă uitați să vedeți. Poate n-o să vă speriați. Eu m-am speriat. Acolo se duce ceva. Dar eu când am intrat acolo, nu am intrat, dar când am mers cu mașina, că am găsit pe YouTube că am găsit o casă. Dar casa aceea, nu știu, eu n-am găsit-o. Dacă eu de afară casă, acolo am văzut încă de ceva. Și încă am văzut asta. Dar eu am vrut să controlez și asta mai este. Și noi am văzut și eu nu m-am dus acolo. Nu am vrut să pornească video și să vă arăt. Că e negru și... Eu n-am știu de unde, dar eu nici n-am făcut. Eu asta n-am făcut, eu nu am dat hartă, voi ați văzut, da? Acolo am ușat ceva, nu știu, ia, ceva, eu nu știu ce se întâmplă aici, dar noi hai să controlăm. E că am ajuns, nu, și acolo tot mai e ceva, ne ducem pe urmă. Iată aici. Iată. Mai am ajuns. Iată aici. Și acolo tot mai este ceva. Dacă stai să leacă. Acolo tot mai este ceva, dar eu nu știu. Dar hai primul să controlăm. Ne straș, ne duce la treabă. Să verificăm, pentru voi eu tot vă fac. Să verificăm așa. Dacă am ieșit pe undeva. Și ce zice? Noi am ajuns aici. Aici arată că nu se poate. Și aici ce măcar. Nu știu ce. Haide. Haide, Vaghi! De unde ce Hagi Vaghi? Da?
Prieteni, eu vă spun să ne duci încă o dată. Să verificăm. Și Huggy acolo caut. Spuneți? Prieteni, când eu pun pauză până să nu pun pauză. Noi ne ducem. Iată. Și ați ne ducem să le curte noastră. Nu mai ieșe. Puneți like-ul dumneavoastră. Iată. Dacă noi hai să ne ducem helicopterul nostru. Și se vede de aici Brian, de ce? Bun. Până când asta ajung spun pauză. Dar prieteni, eu am ajuns aici. Dar vă arăt ceva și am găsit eu. Văd-te. Caut ele și pe net. Amoi noi ne ducem acolo, prieteni. Și acolo se află. Acolo cred pitu. Poate așa arăt și pitu. E cu pitu, nu am găsit că tot se duce acolo. Huggy să nu moară, dar nu înțeleg de ce eu că n-am. Da, nu înțeleg nimic. Nu moare, dar hai să ne ducem acolo. Și să află de acolo. Puneți like și ne abunează, poate... Dar nu pune. Să, mai trăzburăm. Până acolo. Și acolo seamănă, da? Dar nu! Prietenii, eu așa nu pot zbor ca lumea. Ne ducem înapoi. Da, prieteni, am ajuns aici. Dar hai să-l ușidem pe Huggy și prima să venim aici. Și ne ducem acolo pe urmă, dar hai să ușidem pe Huggy. Prima să ne plimbăm pe labirintul și ala, unde ele. Da? Mai se află. Hai, Huggy, vine ca să te ușiri. Contrabasul este cel mai bun. Te-am dat mult. Da. Grație. Huggy. Nu spune ce seamănă. El moare. Nu. Ei, lasă. Ne ducem acolo unde am vrut. Cred că să ne duc să pun pauză. Prietenul, noi ajungem aici. Hai vedem și asta. Să fie.
este asta? Prieteni, voi aveți așa numai ceva. Ce mai este asta, prieteni? Să și stea? Prieteni, să și stea numai. Da să mă duc sus. Prieteni, și am găsit numai una. Asta. Labirintul este, nu trece labirint. Ne ducem altă parte. Eu vă spun paca, prieteni. Noi ne întâlnim la alt video. Hai să vă puteți. Paca!